God? Murder-ul? Ce murder? Ok, azi ne jucăm Murder Mystery 2 și vă voi arăta cum să vă învățați. Eu și încă. Pentru, mă rog, sunt și începătoare, dar m-am învățat din multe TikTok-uri, mă rog, vedeam la alți oameni pe TikTok și am zis că hai să facem și noi un videoclip. Nu te pune pe capul meu. Vedem câte ouă rare. Rareț. Am făcut fragilă. Nici n-am știut. Băi, voi nu știți și de tare vreau eu. Îți ajung la una dintre cromatic. Deci foarte. Băi, ăsta cam e suspect. Nenea. Băi, tia. Vede, nene este cam prea suspect, pare. Tia. Ok. Hai să nu ședem noi ca... ia uite, Voi știți cum să faceți câștigi ăștia... Короче, să câștige inocenței. Просто так așteptați să facă XP-ul până la 900. Adică tot să facă. Aș vrea așa de tare să rămân singurică. Până la sfârșit. Dar nu cred că să mă găsească aici. Bă, da, să mă găsească în vede piciorul. Dacă așa nu o să mă găsească. Numai de intră aici și când se duce înapoi posibil să mă vadă. Da, nu cred că nu e așa de tupui. Uite cum am. Nu știu și dar am o impresie că ăla care... Opa, om nou, nu l-am mai văzut. Uite cum se făgărească unul pe altul. Am văzut pe cineva care mărdarul. Am văzut mărdarul. Gen. Hello. Victory. Și am câștigat. Mă rog, o să stau mai mult. Pentru că totuși TikTok, totuși pe YouTube videoclipul gen pot filma până la 10 minute. The sheriff has saved a day. Don't now, please. Ok, acum așteptăm. Asta. N-am dovedit să votez. Până m-am gândit eu, până a apărut. Cam aia o vroiam, da? Mă rog. Uite, Sheriff Round. Please don't kill me. Hello. Ei, toți am împușcat persoana greșită. Da, am împușcat persoana greșită. Toți mama măsii. Ia ca killerul. Все, gata, m-a salvat. Nu? Da? Nu. Da. Mulțumesc, erou, că m-ai salvat din această... Furăsc împușc o persoană greșită, dar pare suspectă. Dar gen... VTP.
Ok, hai să începem. Nu știu câta rundă. Ok, inocent. M-am săturat atâta. Inocent. Vini. Cine vine? Mărdarul vine. Și nu poate fi. Vine. Cine vine? Ați văzut și voi? Tuți! N-am văzut unde e ușa. O așteptăm. Logic. Bam. And then we can fun. Завела. Я. Распотите așezat. Canapea care... dar noi putem să ne așezăm. Care-i problema? Ia. Hop. Ceau. Știam. Băi, ne întreb... Băi. Așa. Facem înapoi mare. Pac. Все, ședem pe canapea. Noi ședem pe canapea. What the fuck? E fix aceeași persoană. Dar numele sunt diferite. Și gen, unul e murder și altul e șerif. What the fuck? Inocent din nou. Îți facem așa. Nu închid. Короче, nu închid videoclipul până nu kick murder. Vreți așa? Lasă că mă pun eu pe de... Băiatul, eu știu că tu ești murder. Eu știu că tu ești murder. Pistoletul. Привет, пупсик. Please, boy. No way. Why? Șerif se vede, deci primim bani. Ia. Bă, nu pot rezista. Eu, dacă kick murder, eu nici nu pot omorâ pentru că pe mine șeriful vine și mă bate. Eu vă zic sincer. 100% asta e. Baby Yoda. Hello, Baby Yoda. What do you do? Все. Aici cred că să încheie videoclipul. Așa avem 9 minute și nu închidem deloc pentru ca să... Cuțătul meu cu graffiti. Fuck you. What do you doing? Vai, deși vor pe mine să mă împuște, parcă. Eu sunt fetiță normală. Вы мою режьте, шерифу есть там. Trebuie
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you. Ați vină prin spate, eu știu oamenii ăștia. What are you doing? Baby Yoda, come to me. Come please to me. Oh my god. Bine proces șeriful. Nu mă interesează, mă, că nu-i șeriful, e erou. Dar tu zdохни odată. M-ai săturat. Cine mai vine aici? Treci încoace, în dracu. Zdохни, zdохни. Tu zdохни odată. E săturat. Iactă-l. Actă-l. Regele. Regele Baby Yoda. Și cine a mai rămas? Hello, baby. Come to Dubai. Fuck you. Băi. Fuck you. E, băi. Snohnic, m-ai săturat. Hai că nici nu mă poți omorâ. Dracu. Mai timp că a rămas numai el, cred. Dar au câștigat, mă rog. De data asta destul de ghini m-am priceput. Adică... Vai. Hai să vedem. Deci, eliminated 7 inocenți. Păi și noi cât suntem pe server? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dintre care unul era murder. Deci erau 10 și eu 7. Mai aveam 3 de eliminat, dar mă rog. Destul de mulți, că eu înainte destul de puțini. Deci oh my god, am omorât 23 de oameni în total. Ok, eu v-am lăsat aici. Să aveți o zi cât mai frumoasă și cât mai interesantă și sper că v-a plăcut acest videoclip. Pa!